Salutare tuturor, eu sunt Bogdan, azi facem un nou videoclip pe contulețul cel mic. O să-i zic și la prietenul meu că filmez. Ok. De-aia film așa, de normal. O să zic aici că filmez. Aoleu, ce scris de mine? Ok, o să-i zic că filmez pe YouTube. Acum sunt pe contul cel mic, adică cel mai mic dintre conturi. Nu dau ready. Nu cred că văzut că filmez. Sunt câțiva abonați la canalul lui. Cheamă, nu știu cum, Milcuro. Parcă așa ceva. O să vă abonați și la el, că este vorul meu. Okay. Ready. Astea sunt florile și este ziua mea de naștere. Ok. Și la mulți ani Bogdan Bro. Dacă o să strângem la 100 de abonați, o să zic numele adevărat. O să zic numele adevărat la 100 de abonați, adică pe mine nu mă cheamă Bogdan Brewster. Mă cheamă Bogdan și încă ceva. Și cum mă cheamă de fapt? Și nu zic ăsta, eu pot să duc în jurul acolo. Da, dar el ia minus trofeu. El are 1300 parcă, nu aici. Da, 1302 de trofei. Ok. Ok. Cred că a văzut Cred că a văzut că fac live. Da, sigur asta. Mă enerva pe el. Adică facem simplu un episod de Brawl Stars. E un episod de Brawl Stars. Pe ziua mea, astăzi o să vă prezint camera mea. Nu o să opresc aici videoclipul, adică o să vă prezint camera mea mai târziu.